bună ziua! M-am tot gândit să-mi fac curaj, să încerc să postez pe YouTube un clip mai lung, pentru că până acum am postat doar clipuri scurte și sincer să fiu, chiar nu am știut cu ce să încep, ce să fac ca și introducere pe canalul meu de YouTube, pentru că sunt la început și am zis că cel mai bine ar fi să încep cu un antrenament de street workout, un antrenament care targetează pieptul și tricepsul în special, dar ca idee, în antrenamentele, cel puțin din experiența mea personală cu antrenamentele astea cu greutatea corpului, nu poți să izolezi practic nicio grupă musculară. Adică dacă vrei să faci triceps, dau un exemplu cu greutatea corpului, nu prea poți să-l izolezi, să lucrezi doar tricepsul. Inevitabil îți vor lucra și alți mușchi. Bun, deci o să avem așa ca și antrenament. O să începem cu flotările. O să fac 40 de repetări a câte 4 serii. Și o să vedeți că o să am o execuție mai ciudată, în sensul că eu nu o să fac flotările corecte, adică practic o să fac jumătăți de flotări, tocmai ca să pot să fac 40 de repetări. Încep cu exercițiul ăsta pentru că mă ajută să mă încălzesc foarte bine zona pieptului și tricepsul. După care avem flotări diamant, aici o să avem 20 de repetări, tot a câte 4 serii. După care o să avem flotări plank, cel puțin așa le-am denumit eu. La flotările respective o să le execut de pe niște mânere, o să vedeți în momentul în care o să fac efectiv exercițiu. Și o să avem pentru triceps extensii la TRX pentru triceps, pentru a lucra tricepsul. Și dips, era să uit. O să avem și dips. O să facem flotări la paralele. Aici o să avem, cred că 6 sau 7 repetări, 6 serii, pentru că doar 6 repetări pot să fac și atunci aici am mărit numărul de serii ca să fie mai eficient. Bun, o să începem prin a executa primul exercițiu. Sper să nu fie nevoie să tai din video ăsta, că vreau să fie cât mai natural. Vreau să fie un video cât mai real, ca să zic așa, despre din rutina mea de antrenament. Am și emoții și puțin trac așa de cameră, pentru că nu sunt obișnuit să fac asta. E primul meu clip, deci sper să mă înțelegeți. Bun, începem să executăm prima serie din primul exercițiu. Am zis că facem flotări, 40 de repetări, 4 serii, da? Bun, luăm o poziție de flotare normală, distanța să fie la nivelul umerilor sau puțin mai depărtat și începem să executăm flotările, da? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Patruzeci. Bun. Ziceam la început pentru că fac jumătăți de mișcări. Ăsta e singurul exercițiu la care o să fac jumătăți de mișcări, pentru că la celelalte nu se aplică această regulă, însă fiind primul exercițiu, eu îl folosesc ca și exercițiu de încălzire și setul de lucru, dar și ca exercițiu de încălzire, pentru că am obosit.
Deci am zis că îl folosesc ca și exercițiu de încălzire, dar și ca și set de lucru. Mă ajută pompează foarte mult sânge în mușchi, în triceps și în piept și practic mă ferește de accidentări. Când vine vorba de antrenamente cu greutatea corpului sau street workout, cel mai important este să fii încălzit, pentru că aici e foarte mare riscul, crește foarte mult riscul să te accidentezi. Și atunci trebuie să fii foarte bine încălzit. Iar eu, pe lângă încălzirea clasică pe care o fac, îmi aleg un exercițiu, la fel este și la spate. De exemplu, la spate am câteva repetări sau jumătăți de repetări de tracțiuni. Da? Fac prima dată tracțiuni, dar asta o să vedeți la exercițiul de spate, la ce mă refer, pentru a mă încălzi, da? Ca să nu mă accidentez. Bun. Acum, în funcție de cum mă simt eu, în funcție de zi, antrenamentul ăsta poate dura. De regulă, când sunt obosit, o să am nevoie de pauze mai mari, iar când sunt odihnit, o să fac antrenamentul într-un interval de timp mai scurt. Nu o să vă las toate seriile, pentru că efectiv nu-i văd rostul. Probabil o să mai fac o serie, după care o să încep să înregistrez de la următorul exercițiu. Adică o să termin primul exercițiu și la următorul exercițiu o să vi-l prezint iar. Așa cum am zis, următorul exercițiu sunt flotările diamant, niște exerciții, un exercițiu care targetează atât pieptul cât și tricepsul. Poziția de flotare diamant e foarte simplă, puneți mâinile apropiat pe sol și încercați să formați cu palma în diamant. Exact așa, puneți mâinile pe sol, aici o să avem 20 de repetări a câte 4 serii. E un exercițiu foarte bun, mie îmi place pentru că e un exercițiu care lucrează două grupe în același timp, lucrează atât pieptul cât și tricepsul. Bun, următorul exercițiu o să fie plank push-ups și o să le execut cu aceste mânere. Poziția o să fie o poziție normală de flotare, da, stați să mă poziționez așa ca să mă vedeți. Deci poziția va fi o poziție normală de flotare. Diferența dintre flotările astea este că o vom executa, o să ne balansăm trunchiul puțin mai în față. O să avem 8 repetări, 4 serii. Exercițiile lucrează foarte bine pieptul, tricepsul, dar și umerii. Am integrat acest exercițiu în antrenament pentru că mă ajută foarte mult să exersez, să fac plank. Pentru cei care sunteți familiarizați cu street workout-ul și cu calisthenicul, știți că este o mișcare destul de grea, să ții practic corpul, să stai în mâini, să ții corpul la orizontală. Și atunci exercițiul ăsta e un exercițiu foarte benefic pentru că îți antrenează
partea din fața umerilor, îți antrenează și tricepsul și pieptul. Deci avem 4 serii a câte 8 repetări. Ăsta e al 3-lea exercițiu. Deci practic am avut flotări normale, am avut flotări diamant, avem aceste flotări plank, după care o să mai avem dips sau flotări la paralele. Da, și acolo o să avem 8 repetări. Acolo o să avem 8 repetări către 6 serii și extensii pentru triceps la TRX. Bun, ne revedem la următorul exercițiu, care vor fi dips. Am ajuns la dips. Aici vom executa între 6 și 8 repetări. Vom face 6 serii. Este un exercițiu practic atât pentru triceps cât și pentru piept, dar targetează mult mai mult tricepsul. Acum unii îl folosesc să facă piept cu o variație, se înclină mai mult în față și atunci extensia va fi mult mai mare pe partea pectoralilor și zic că lucrează mai mult pieptul. Dacă stai drept și faci flotări normale, spun că lucrează mai mult tricepsul. Eu consider și, din punctul meu de vedere, e un exercițiu pentru triceps, de asta îl las la final, după cele 3 exerciții de flotări, fac dips și extensii la triceps, la TRX. Am ajuns și la ultimul exercițiu, extensii la TRX pentru triceps. Aici o să fac 30 de repetări, a câte 4 serii. Dacă nu aveți TRX, puteți folosi și o bară. Este ultimul exercițiu pentru triceps. Ăsta lucrează capătul lung al tricepsului. Eu îl fac pe final, puteți să-l faceți și pe început de antrenament, doar că o să vă obosiți mușchiul, o să vă obosiți tricepsul și nu o să mai puteți să executați celelalte exerciții. Am făcut prima serie, mai am încă 3. Asta e exercițiul și finalul antrenamentului. Sper să vă placă acest antrenament. În viitor o să încerc să fac un videoclip cum puteți adapta antrenamentul ăsta pentru a-l face acasă. O să vă arăt diferite
modalități, dacă nu, de exemplu, dacă nu puteți executa dips, o să vă arăt cum puteți face un alt exercițiu pentru a vă lucra tricepsul și o să vă arăt cum să vă antrenați acasă, dacă nu puteți sau nu aveți unde să mergeți, nu aveți instalate undeva într-un parc sau să fie niște bare sau dacă nu vreți să investiți neapărat în echipament, dacă nu vreți să vă luați un TRX sau niște benzi elastice, o să încerc să fac un clip despre cum te poți antrena efectiv fără a avea niciun tip de echipament, să nu ai nimic, efectiv doar cu greutatea corpului. Mie îmi place foarte mult să mă antrenez așa, am făcut și sală în trecut, e ok, mi-a plăcut, dar îmi place mult mai mult să fac exerciții cu greutatea corpului. Mi se pare că lucrează mult mai bine, cel puțin din punctul meu de vedere, poate și din cauza că îmi place, pur și simplu că îmi place mie. Dacă vă place genul ăsta de conținut, dați un like la videoclipul meu de pe YouTube și urmăriți-mă în continuare, o să încerc să mai fac content de genul și ne vedem la antrenamentul de spate.